Să apucim cu furnia de care vine și aua. Vine și de filmul. Au avut un eveniment istoric, care este filmul adorat de Toma Inache, care este într-adevăr de cultura românească, este un eveniment istoric care va să aibă nu tora, de a și un clot, 56, 7, zația, va să aibă un impact extraordinar. Așa cum a avut impact bomba nucleară de organ americanii la Nagasaki și Hiroshima, așa va să aibă aici film impact de cultura noastră, de noi, de armâni, de inima noastră, de sufleta noastră. Și mine îl văzui filmul de 6 ori. Și nici n-am fost super. Că mine când zui tu vreari cu acest film. Și mă acasă tu vreari, nu te fântătești. Care să fântătești în vreari? Nu se fântătești doar în vreari. Ești prost, da? Ești prost. Este un film extraordinar. Și vă părcăsesc, zesc, m-ați văzut, să-l vedeți, nu m-aș mai de ori. Ca a doua oară, a treia oară o să-l aducit smaghin. Spune pe un cantic de acest film. Cantic o fundelicat de Toma. Toma este ca fratele meu. Toma e, hai, zburăm. M-a tot la adunat pe oară, pe internet, online, zburăm de mult, știi? Și feci un cantic, m-a știer. Cu mintea că vă-ți ne adunăm. Vă-ți ne adunăm. Hai zi. Vine oara să ne adunăm. Limba românească în atmosfera americană.